băiatul. Serios? Și-a căzut băiatul și-a Zic că dă-le piton. Uite, bunicule, vrea băiatul la tine. Uite tati în apă, uite tati. Uite tati, se duce tati în apă. Dă-le piton nu mi-e deloc. Uite tati, mamă, tati. Aduce tati apă. Îl vezi? Ha? Da, mami, îl văd. Tu nu poți vorbești când filmezi? Nu, îl văd. Așa, hai, grasule. Hai, bă, dreacă, să mai sărim. Hai, săriți-vă, că nu ne filma pe noi, fi bun. David! Știi cum e de gripat? Hai, bă, scar, bă, nu mai scar. Bă, că e mare aici. Mă, bunicul, cu tati, uite tati. S-a dus tati. Uite pe tati. Pa, tati, pa. Pa, tati, pa. Uite pe tati. Face bai. Bai. Uite la piscină, nu ai fi umflat. Bine să-i fi umflat băiatul de piscină acasă de azi dimineață. Hai, bă, scar! Bravo! Dă-te-mă așa. Hai, bă, scar! Bă, dă-te-mă așa cu tu. Băi, beleacu el. Hai, bă, scar! Bă, așa ai? Păi da? Bă, du-te-ți încolo, că e undiță și v-a găsat în ea. Până aici. Ai prins, mă? Crește. Știi câte apă aici ai, Marini? Bă, mi-ai! Uai. Ia uite! Poți să mă cu picioarele la fund? Nu. O așa trebuie. Uite, e mică așa. Nu mai e așa rece. Bă, unde-te? Mai vin cu fratele meu odată la băie, scoate-mă apa din bulbă. Băi, în curte, dacă îmi faci de piscină, să-l faceți mai mare. Mai stare și floarea. Spune, am întâlnit în apă, nu mai staci. Ia, cum face ăsta? Am văzut sabdele aici. Hai, mă, Păi nu că luai! nu știi cum e apa, e ca să rudă. Apa e rudă. E pe mic, al dracu, poate să sară în cap. Mai lângă mașină. Luai și așa, mami. Bă, ne întretează papura de aceea. Rudy! David! Hei! Uite așa. Are băiatul umbră. Ceau, Tuși? Ce faci? Să-i cadă lung așa când venea tița cu căruciorul. Păi nu că luai, da. Ai luat câteva congelatoare. Așa, îi barca cu totul, uite. Eu mă văzea acolo. Aha. Uite, nu mă... Hai, să mă mâine. Ia. Înghite, așa. Ține tot așa, da? Bobane, mă. Ăsta aici e ca o mâini. Așa la băie.
Da, dar nu până... Agea, chiar că te-am Băi, mă doare mâna că se vede dau. Ia, te ții tu la el. O, doare mâna. Uite acolo că s-am și eu. Mă, mă, bate să la mâna asta de tot. O, porumbe. Sau cod n-a căzut prima. Te-ai spart, băi? Mai tare ca ori. Mai filmezi? Păi nu știu. Stai că vin eu, că trebuie să faci altceva. Ia să uite aici. Bă, vrei să te aduc la fund, bă. Băi, de ce? Când te bagi prima te vodă, dar după Uite aici am venit. Mami, ce? David. David.